zile de avalanșe pe aici. Ioane, dă-l că l-ai rucsacul meu, 2 minute. Mersi. Nu. Băi, că ți-l duc sus. Nu mă, că trebuie să pun schiurile pe el, să-l pun aici. Ca să pot să gândesc că avalanșa trebuie să vină și ea până la 2-3, nu dimineața. Mulțumim, Mihai. Crezi că vă dau căderi în cap. Da, mă, n-am zis, nu. Adică știam ce urmează. Mulțumim. Aia contează, să ții minte. Da. Bine, aveți și voi grijă. Da, mă, mersi. Hai, mă, stai să-mi pun ăștia. O luăm de-a drept. Nu o luăm în sus? Punem deja crampoanele? Da, putem. O luăm în sus, nu o mai luăm pe traverseu, nu? Și da. Mihai, noi vrem să... E ok să urcăm în sus, pe picior. Eu zic că adică mi-am pus focile la un moment dat, știi? Pierdeți timp mult, vă chinuiți. Unde? Sus direct. Ai... Că o să intrați la un moment dat, o să intrați în zăpadă mare. Ăștia ieri au ieșit pe la Bolovan, pe acolo. Așa. Nu știu dacă au coborât și au stricat urma sau le-a rămas urma, așa, habar n-am. Dar cred că au coborât pe partea stată, că pe acolo au intrat în vegetație, știi? Ok. O să intrați. Pentru 20 de minute cât îi bași pe picioare pe acolo, decât să te chinui aici, să te obosești, mai bine tu pe acolo, că te relax. Părerea mea. Bine. Sau du-te pe unde am coborât ieri. Eu pe acolo am urcat. Especially in US, Cam. Bart, stay there. Stay there. 3 meters for group check. We have we need to have 3 meters between us. Concentrate, Bart, son. Concentrate. Oh, cum l-a luat. Deci pe el alți cu arva, îi vedea pe el, te vedea pe tine, îi vedea pe el alți, dar pe ea cu arva nu-i vedea. Decât dacă... Na. You can come. Da. Wait a bit, it's on? Yeah, It's on send? yes. Okay, yeah. Go. Let's go. Ți-ai luat de data asta? Piu. Ok, gata. Ziua 2, schi de tură la Barcaciu. Condiții excepționale. Vedem, încercăm să ajungem pe scara astăzi. Etian e ambițios, vrea să schieze în Valea cu Avrigu. I'm making a vlog, man. I'm vlogging. Dar probabil că nu o să ne iasă, că nu știm exact cum e retragerea, dar o să aflăm că e Cosmin cu Țimi pe partea aia, pe potecă. Alternativa ar fi să dăm o coborâre pe sud, să urcăm la refugiu Scara și să coborâm un puhaj și să revenim, similar cu ce am făcut ieri, sau mai rapid, îi dăm pe curbă de nivel până la refugiu Scara, ne băgăm frumos în puha, deci nu coborâm pe sud, doar coborâm pe muche și după aia îi dăm spre... ne retragem și coborâm cam ce am coborât aseară pe deasupra cabanei. Și după aia cam atât. Sperăm că înainte de 4. Da, eu sper ca pe la 3 maxim să fim la cabană. Mâncăm o ciorbă, ne luăm bagajul și îi dăm la vale. Că ne mai așteaptă încă o oră jumate până la mașină. Și după aia, cea mai așteptat moment al zilei, drumul până în București. Doamne. Și cam atât. Gașca pare determinată să ajungă pe scara azi. Să vedem cum ne simțim mai sus, că am făcut ciclism și aseară. Halbere. E greu. Urcăm pe scara. Pic de schi alpinism pe aici.
ușor. Not fucking easy to climb this shit over ridge. Bă, ai grijă. Ai grijă. Ai grijă că ți-a alunecat un pic piciorul. Poate e mai bine să faci urme noi. Fii atent. Poți să o iei așa, cum am luat-o eu, și după aceea să vii după mine. Cum arată pe partea altă. Gnarly. Deci și pe Tavi cu bașta acolo. Nu știu ce vrei să facă, probabil că să urce ce am făcut noi ieri. Ne-am urcat și ne-am dat după acolo. Bravo, domnule! Bravo, bravo! Bine, bine! Ora, mai mâncăm 2 pâini până sus. Cel puțin. Ce vor tu? Yeah, exactly. Too much options, man. Yeah, this one is more exposed because if something shitty happens, you have a lot of rocks underneath Yeah, it. yeah. It's a big risk. But this one, let's stick to it. Yeah. Let's go. Okay, let's go. Hai sus! Credeai că ăsta e? Bă, nebunule! Am mai dat odată. Singura problemă, Damian, mă asculti? Nu-ți recomand să pleci de pe schiuri de pe vârf. Îți recomand să fii pe picioare până și asta. Așa și bă, Pentru că... Vino încă, hai să ne uităm. Mie nu-mi pare așa mare șmecherie, zăpadă. Dar na, vedem. Hai să ne uităm, vino încă, că de aici nu vedem. I have to admit Da, mă. 2300 și un pic. Mic, dar voinic. Opa. Dacă le prinzi la gură, N-a mers schema. Știu, dar mi-a pusese în geaca peste a noua la cu care le legam. Și n-am mai avut opțiunea asta. Nu, cu strap nu merge. E foarte lat, e trapezoidal rucsacul. Și nu merge să le strângi ca lumea. Decât larg așa.
Am auzit, da, da. Suntem pentru planul ăsta, să coborâm fața. Da, mă, dar eu sunt ok. Către scara și așa mai departe. Etienne, finish your meal, man. Oh. It's from Capra Neagra, didn't finish your sandwich. My undecided. Bravo, bravo. Bravo. I'm happy to be here with you. Ce episod aici? Yo, yo, yo! Eu mă bulangi. Bă, gamia și... Well done, buddies! Yeah! With Danny P. Yeah. Okay. Yeah, but We don't see shit, we have to descend a bit on there. I remember because I did as I said. In bike, you In mean? bike, yeah. It was pretty... Not a lot of bike, a lot of carry bike. But Uh-huh. So Right. deep Chortea no, Bike? underneath Ciortea, before? there's a... Just before the rocky part, Uh-huh. there's a... What is called? A trail that takes you to the lake, down the lake. Okay. And then I go up that one is Budislavo, I think. Okay. All the reach to Suru and climb from there in 2 days. Yeah, I took the truck with descending to Lacul from Chortea, you mean. So it's the ridge and then you descend right. Yeah, Yeah. not up there. Before the steeper part, there's a trail that takes you to the lake, up to Ciortea, then all the ridge, and then down to Suru. Sleep past Suru, go next day. It was a 3-day. So first day we go to Barcaciu, Uh-huh. sleep there. We send the trail down, sleep there. Next day, all this to Suru, and the third day up to Suru, up from Suru to the peak, and there's another ridge called Rocky Ridge, Chica Pietrelor, Okay. and takes you to Sebeșu de Sus. So we did Ah. practically a big loop. Okay. Nice trip. It was one of the hardest, Uh-huh. in my opinion, because a lot of hike and... carry bike, yeah. Uh-huh. And I don't know, I think me and that friend did it, and nobody else, I think, Really? tried by bike, because it's not a biking trail. Yeah, it's also It's bike friendly. it's stupid to go, but we You did can it. say we are... Ești bunic. Facem poza? Facem poza? Facem poza. Ești francezul nostru, bun prieten. Se vede și vârful? GoPro capture! GoPro capture! Pizda mă te. Pula mea! Francezule. Bine! Ia. Perfect! Thank you, GoPro. Așa. Hai să facă și el una. Hai mâncați așa. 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 Samsung Capture. Yeah! Yeah, buddy. Yeah, buddy! Tot acolo? Pula mea! Bă, curva! Mamă, ce faină e asta, ești nebun. Foarte tare. Nice one. Și asta? Vai, cât de mișto. Bă, ce am mișto. Încerc să mă țin după voi. Nu forța, nu da, dacă nu simți zăpada sau nu te simți în elementul tău, nu zice, mamă, fac 5 viraje legate. Fă un viraj, controlează-l, vezi dacă începi ca lumea în următorul, nu forța. Nu suntem la concurs aici. Uite pe cineva, bă, pe asta. Bă, înceților! Așa ciudat mi se pare și după ce stau atâta timp Da. cu clăparul în modul walk. Da. Bă, când l-am strâns, parcă... Nu, până îți găsești poziția, nu, primele viraje sunt la urs. Sunt horror. Nu știi, n-ai de unde să știi că dacă dăm culoară, cum zice Etian, culoară din mijlocul Ah, ălea, să o ieșim să ne direct scoatem de mult mai repede acolo. Schie mai puțin, dar ieșim mai repede. Păi, jură, să schimb mai bine, merge mai în dreapta, să schimb mai mult? Bine. E ok legătura, că mi s-a părut că te-ai chinuit un pic.
Ok, pare ok. Hai, îi dăm pe rând până în 6 sau unde vreți voi să începeți și îi dăm pe rând și în vale. Da? Păi, nu ajunge să se punești în vârf. Hai să vedem până acolo, să mergem pe urmă până acolo. Hai, toți, grămadă! Pe rând, mă! Nu vi se pare mai inteligent să intrăm de acolo? Băi, Damian! Să mă duc acolo? Mai jos? Da, nu știu, Așa, aia? cum zici tu, cum te simți tu? Păi pe unde-i dați? Etienne, vrei să mergi primul? Cosmin? Eu i-aș da pe acolo dacă Ok. mă întreb pe mine. Go. Eu tot acolo mă duc, că mi se pare prea You stiv aici. second. Cosmin, I'll be the e nivelată fața? Da, e ok, nu poți să vii încoace. Ok, Fără nimic așteptare. ok. Good luck! Nu-i mai faină, mă, linie? E gheață acolo. Fac dat, eu iau pe acolo. Se chinuie. Acolo e mult mai bună zăpada. The left? Da, da, da. Băi, am făcut-o în spate. Hai acolo. Da! Da! Hai că dacă e stau eu ultimul, vină încoa cu mine. Dacă e stau eu ultimul și Mai Bă. duce încolo un pic și pe urmă pe unde s-a dus Daniel. eu zic aici sub noi, e combinația. Dar dacă tu vezi că vezi acolo fața, du-te acolo, da. Totuși gura, mate. Ha! Bă, să-mi va pula card. A rămas fără memorie la card. Și avea mai multe carduri, dar multe erau pline. Și tot schimbam cardul și ăla era plin. Mai încercam un card și ăla era plin. So that was the camera for them?
Yeah. Bă, ce înseamnă să ai DJI? Nu am probleme. GoPro, no issues. E vorba de card, nu de... E vorba de card. The card was full. Because GoPro it's always wrecked and it doesn't record, so yeah, never had this problem. Mamă, cât de bună a fost zăpada. Dă-te. A fost faină. Faină. Așa zăpadă. Mama! Life is just begun. Hai că nu mai știu aici. Sherbota. Etian? Da. Watch out, watch out! Stay there. Punctul meu de vedere, putem să schiem mai mult, să ne bucurăm de coborâre și să urcăm ca ei, că nu punem nici focile, ne ia cam o jumătate de oră să urcăm pe acolo. Stai. Stay. Etian, we meet there and go on the summer trail. Am înțeles. Okay. I will wait for you to descend. Okay. Pe aici pe unde coborâm noi sau pe unde se duc ei? Dar tu zici culoarul ăsta de mă uit la el, nu? A? Tu zici culoarul ăsta de mă uit la el. Tu zici ăsta de mă uit la el. Damian, controlat. Da? E ice un pic, da? După cum vezi. Hai că te las pe tine să te duci, că ești mai tinerel. Nu te-am prins de sus că n-am văzut că ai plecat. Cum era zăpada? Cum era zăpada? Stipi. Era stip? Era cu... Na, cristal din alea așa și cumva... Da, știu, ca la noi, dar era stip? Bă, era destul de stip, dar era destul de lat. Adică n-avea probleme să faci viraj frumos. Ok. Numai că Etienne a zis că vrea să mai urce. Să intre din stânga? A, eu pe ăla de acolo am coborât, nu? Din stânga. Da. Păi ce, vrea să dea altul? Vrea să dea pe următorul. Ha, bă, ăla e nebun la cap. Atunci nu mai aștept. Sincer, el a zis că are 5 minutes, dar cred că e mai mult de 5 minutes. Acum cum mă uit, cât trebuie să urce, fuck. Ah!
Come on! Flying Frenchman! Woo! Intrarea nu e la fel de abruptă ca aia la altă de asta, cu aia, că nu cred. Uite că mă gândesc că nu îi dai drept, îi dai așa, după aia devine abrupt și după aia... Da, acolo e și îngust. Mamă. Vezi, acolo e îngust. Da. Și are și în mijlocul ei o treabă. Să vezi, păi da, de-aia zic, să vezi ce derapaj de al meu pe acolo. Eu îl filmez și îl pun pe internet, zic. Păi și eu. Derapation. A venit în România să înveți să schiezi. Mamă, ce mi-am găsit, mă. Hai mă că vreau să te filmez! Se mai gândește de 2 ori, oare e bine ce fac? Se mai gândește de 2 ori, oare e bine ce fac? O sună pe maică sa? Mama! Acolo da. Bravo! Bine! Bă, e steep. Cam bagă kick-up. E cam steep. Kick jump-ul ăla, corner track-ul. Și aia e zona mai tricky. Da. Nu, abia acum așa să Acum tu nu vezi ce are de desubt? Asta. Ei. Așa. Ei. Derapaj, tăticule, că... Derapaj. Ah, bravo. You're doing well! Ce ai zis? Că aici în Pogărești... Hai că a văzut, are ochiul bun. Da. Am mai dat el pe bălea niște căcaturi, că mi-a dat niște poze. Nu se compară cu Chamonix. E, normal că nu. Bine! Pe aici gata, deja e bă deschis. O pizza. Bă, ești nebun, ce-a dat-o? Frumos. Nice. Da, o să cam da la bețe de acolo. De unde, mă? Să dea la bețe, tu nu vezi că vine până aici? A, mi s-a părut că e prea jos. Bravo, bă! Bravo! Very nice. It was a good one. But it was very Hard one. strong. I didn't expect it. And the drop Steep as like- nice. The drop was nice. The drop was pretty nice, big. I was dead, honestly. I just did it to do it, but it was hard. Sunt terminat. M-au terminat. Făgărașii te-a terminat. Fărgaraș m-au terminat. Nu tu Chamonix, nu tu. E bine. Dolomit. Dar Chamonix e bine, doar la vale. Romanian break. Hai mai... Bă, nebunule, așa sunt ligamentele. Nu, cred că trebuie să exersezi mai întâi. Nu, am făcut-o mai devreme. Mi-am întors poziția. Poate ai un picior bun și unul prost. Păi am unul prost. L-ai descoperit acum pe la prost. Bravo, Etian. It was Cum a fost? easy. Easy. Yeah, but easy. Easy one. It was not so good. Cred că era mai bine pe jos. Aici o să trească să ne punem schiurile. Dacă ai cum da, dacă nu, vii aici și spui schiurile, e doar un traverseu. Acolo, deasupra la stânga aia. Atunci vină încoace și facem traverseu. Frumos schiul de la vale, un picior și după aia îl pui. Fii atent aici, o tehnică. Stai așa, la vale, și faci așa. E chiar mai ușor decât
Invers. Yeah, I know. You are a anime fan? Me too. I was a big fan of Digimon and Pokemon. I don't believe you. Pokemon, what the fuck, man? I was a fan of both. I know it's not possible to. Do you know Dragon Ball Z? No Dragon Ball Z. No, Dragon Ball Z. And I would like, but I don't have this. I was not a One Piece or Dragon Ball Z fan. Come on. You? Yeah. Naruto, Naruto. Bleach. Do you know Bleach? Bleach, I don't. Bleach. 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 A lot of good anime. Piatra, mă. Ce piatră? Era să fac o nefăcut acolo deasupra. Gropată, fix Și eu am atins o piatră acolo. pe drum. Mi-a dat așa. Ting. Hai, hai. And are she going to? Uite-i, mă. Yeah, I'm not sure because She was with them when we passed. hai să întrebăm. Păi nu, că vor și ei, cred că după aici. Da, eu nu știu. Facem în Italia. Că până aduce el în țara ăla. Italian pit stop. Only the first. You are going Wow. to be filmed by We always do it. with a drone. The last guy comes. Okay, ready? Okay. Whoever is the first down wins. We hit also. You must, because you must be the first one down. So you should put protection on your shoulder. Yeah, I'm gonna start my airbag. Hai, să o luăm. Slowly. Dar măcar e safe. Pe aici! Come on, man! Stai, stai. Aici. No. Aici, Tavi. Aici.
Damian! Venea și Damian, care era cu noi? Vine și el, dar a avut o extorsiune și s-a scurs un pic. Am înțeles. Păi aici jos ipoteca, dacă vrei. Fain, partea așa în cobor niciodată. Cum? Pe partea așa în cobor niciodată. Nu pare în fie 25, nu știu. Ai mai fost cu schiul aici? Da, Și mă era gândesc, mai la început, da. mă gândesc că ai prins zăpadă mai bună. Da. Clar, și ne-am dat că ne-am coborât și ieri. Pe partea din stânga culoarului. Ok, da. Și așa ne-am dat și ieri. Și că ne-am așteptat, dar e greu să se simte. E drăguță când e zăpadă, mi se pare mai lungă partea asta. Să schiezi piciorul ăsta. Da, e zăpadă de căcat acum. Da, e. Oricum am văzut care încălzire la ta concentrare. Vrădă. Dacă vrei, dai, dacă vrei. Te-l aștept eu pe la mea. Damian! Damian! Gata și ziua de azi. Fain. Poetic. Gata. Așteptăm pe Damian. Așa, cum ziceam, super ziua de astăzi. Se pare că ne-a ieșit și planul cu scara, nu neapărat, ne-a ieșit planul B cu scara. Adică am dat pe partea sudică sau estică, ce e acolo. Așa. Și am găsit Poddorache, o linie foarte faină. După am dat din Crăstona. Etienne a dat una foarte mișto, ați văzut-o. Un pic așa sketchy, dar n-are cum să nu fie sketchy linii de genul ăsta. N-au cum să nu fie. Și după asta clasică deasupra cabane care am dat-o și ieri, pe care n-am mai filmat-o prea mult. O știați, oricum a fost mai mult Chinese downhill. Oricum, foarte mișto. Băieții au jucat sport și astăzi. Nu s-au complicat. Să vedem câte 11.000 de ore mai facem până ajungem acasă. Mâncăm o ciorbă, ne schimbăm rapid. O oră jumate până jos. Încă 5 ore până în București. Și sper să nu fie chiar 5 ore. Sper să fie mai puțin. Am meritat să facem mișcare și astăzi și surprinzător. M-am simțit mai bine chiar, cred că am dormit un pic mai mult. Și în continuare nu vine să cred cât de puțină zăpadă e pe aici. Că nici aici nu e iarna, unde pana mea s-a dus. Nu, Damian îl închide. Damian, bă! Felicitări că n-ai dat culoarul, n-ai dat fața pe la bolovan, ai fost cu minte. Te-am făcut mândru, tată? Zi, te-am făcut mândru? Care ai dat, uite-mă ce ascultă Daniel cu bouă, știu că nu se bea la vale. Nu sunt vagabond de la țări pe metru și pe aici. Nu suntem ca francezii. Ceva rău. Cum a fost? Bă, mișto. What do you have against the French guy? Nimic? Nimic? French guy is good. Așa se spiază, nu? I-a dus pe toți acasă. Știi ce zic? Câine la oi? Și de întorci de acolo. Dă-le de vale, bă! Voi vreți să mai stați să mâncați? O ciorbă doar, mă schimb în ceva uscat și dăm la vale. Nimic mai mult. Dar a dormit în paturile de sus, v-a mutat, era un sac de dormire, l-a mutat în jos. Ăla altul ăla e luat, nu? Păi hai să ne punem, ducem la masă, măsa. Păi hai să cerem, da, niște Câte ciorbe. vreți ca să știm ce să facă, iar vor ce... Eu trebuie să mă duc ăsta în casă ca să mi-l fac. Că trebuie să-l împachetăm. Deci una, două, Toți cred că vrem o ciorbă. trei. Azi nu te-ai mâncat, deci 3 ciorbe.
inside my